Dacă și vouă vă iese găina de țară, cum am eu aici, tare, stați cu mine până la final să vedeți cum facem să iasă rumenă la exterior și moale în interior. Oba! Pieptul, pulpele, aripioarele. Cărnița mea a fiert. Între timp eu aici am topit niște grăsime de la găinușă. Am oprit doar așa două chestii mici. Așa că acum vom scoate cărnița de aici și o punem la cuptor. Să ne chinuim. O pun întâi un pic cu pielea în jos. Nu o voi ține mult. 10 minute cu capac. 10 minute, un sfert de oră cu capac. Timp în care pregătesc niște boroghine să pun pe ea. După care pun pe cărniță încă 5-10 minute și o să iasă o minunăție. Carne zob. Am scos și restul. E super fiartă. Îi pun niște usturoi. Și chiar o țin mai puțin decât am spus. Inițial n-am văzut cât de fiartă este, dar când am încercat să scot pulpa a doua, s-a făcut zob, s-a rupt. Deci e super fiartă. Așa că voi mai pune așa un pic de zeamă. Sare nu v-am arătat, i-am pus un pic mai multă de sare la fiert. Și acum ceva pe deasupra și la cuptor cât să prindă fața. Mă complic foarte mult, vreau inițial să-i fac un sos cu miere, cu de toate. Așa că punem puțin piper. Puțin mai mult. Mai punem puțină buia. Puțin sos. Pe unde a picat mult. Și la cuptor să prindă fața. Zeama de aici nu o voi arunca. O să o strecor. Încă mai are morcov și restul ce am pus. O să o strecor și este foarte bună pentru o supă, dacă nu o facem acum. Sau la congelator pentru un stoc. Data viitoare când vrem să facem un pilaf, putem să scoatem. Am scos pieptul. Hai să vedem cum e și înăuntru. Un cuțit mai mic nu puteam să găsesc. Moale și suculent. Găina mea de astăzi este gata. Așa arată. Cărniță moale în interior, rumenă în exterior, pusă pe pilaf cu năut și cu vermicelli. Și bineînțeles ceva verdeață. Mersi că v-ați uitat la mine și astăzi. Roxy Cinera vă pupă!